Investitorii străini ne învață cum să facem agricultură performantă. Peste 300.000 de hectare de teren agricol din județ aparțin unor firme străine. Nemții, italienii sau spanioli au investit în județul nostru și par a fi mulțumiți de roadele pământului. Țăranii români lucrează tot mai puțin pământ, așa că un mare procent din terenul arabil rămâne în voia sorții. Situația a fost speculată de investitorii străini care investesc în toate zonele țării. La Sibiu, peste 8% din terenul agricol aparține sau este folosit de firme finanțate din afara țării. Se cultivă în general grâu, porumb și cartofi. Cei din mediul rural care nu mai pot lucra pământul aleg să-l vândă. O altă parte dintre ei îl arendează, în schimb, primind produse sau bani.